Ca și în alte localități, activitatea principală în această perioadă rămâne împărțirea bugetului local, care trebuie să acopere în primul rând cheltuielile de întreținere a instituțiilor bugetate din comunitate, din venituri proprii sau din cotele defalcate din TVA. Am votat bugetul în termen. Am primit bani de la administrația financiară, de la Consiliul Județean, prin cote defalcate, din... Și bineînțeles, per total, inițial 69 de miliarde, unde sunt prinse și din subvenții de la stat 12 miliarde pentru modernizare drumuri. Ținând cont că avem două școli cu personalitate juridică, dintre care una al liceu. Și avem în jur de 70 de cadre didactice și bani aferenți elevilor, deci la numai la școli, în jur de 28 de miliarde, deci din totalul bugetului pe comună. Am împărțit în funcție de necesități, de priorități. Școlile rămân o prioritate și la Botești, unde sume importante din buget au mers către astfel de obiective. A fost necesar să fie alocați bani și pentru construirea unei primării, care deocamdată funcționează într-un sediu impropriu. Am acordat pentru școli. La școala din Barticești avem un proiect început de anul trecut. Am făcut amenajarea magaziei de lemne. Terminată, anul ăsta înlocuim tot acoperișul. Este acoperiș făcut de circa 15 ani, s-a deteriorat și efectiv plouă prin clasă. Am prins o sumă destul de consistentă, în jur de 6 miliarde de lei vechi, pentru primăria nouă. Primăria începută în 2009 și am fost blocați. De 2 ani nu am făcut nimic, s-a început prost, inclusiv terenul nu a fost cu acte, proprietatea primăriei. Pentru demararea lucrărilor la clădirea viitoare a primăriei a fost necesar să fie refăcut proiectul de construcție și să fie rezolvate problemele de cadastru legate de terenul pe care se va ridica sediul administrației publice locale. Avize de la ISU. Și inclusiv lucrarea licitată parțial. În ăsta am refăcut proiectul cu un proiect rest de executat, expertize tehnice, contabile, pe instalații, pe arhitectură și sperăm să terminăm luna aceasta toate demersurile și să începem lucrarea, să o finalizăm. Sperăm acest an să finalizăm clădirea. Înmulțirea infracțiunilor în mediul rural determină autoritățile publice locale să îndrepte o parte din fonduri pentru montarea de camere de luat vederi pe principalele străzi ale localităților în vederea supravegherii acestora. Ne-am propus să punem camere de luat vederi în toată comuna. Ne-am acordat 100 de mii, un miliard. Pentru că este o comună cu multe furturi de locuințe. Multe. Suficiente față de alți ani și la solicitarea poliției, la solicitarea cetățenilor, ca și alte comune, am pus din buget această sumă și sperăm să acoperim majoritatea străzilor sau străzile principale sau străzile de acces prin sate și comune. Primarul comunei Botești, Georgeta Blaj, este mulțumită de faptul că anul acesta bugetul comunității este mai mare ca anul trecut, ridicându-se la 69 de miliarde de lei, bani ce trebuie, în opinia sa, judicios folosiți pentru rezolvarea nu doar a cheltuielilor de întreținere, ci și pentru rezolvarea principalelor probleme de infrastructură comunitară. Pentru a cunoaște principalele realități din comuna Botești, veți putea urmări miercuri 10 februarie de la orele 16:30 un interviu cu primarul acestei localități, inginerul Georgeta Blaj.